În primele 7 luni ale acestui an, pompierii hunedoreni au avut peste 14.300 de intervenții. Cu alte cuvinte, pompierii militari au intervenit în medie la 68 de cazuri în fiecare zi. Județul Hunedoara se situează astfel pe locul 4 la nivel național în ceea ce privește numărul intervențiilor. În primele 7 luni de zile ale acestui an, pe partea de răspuns, colegii mei au intervenit la un număr de 14.303 intervenții, reprezentând o medie de 68 de acțiuni pe zi. Din analiza efectuată de către colegii mei de la Inspectoratul General pentru Situații de Urgență, pe partea operativă, ne situăm județul Hunedoara pe locul 4 ca număr de intervenții. Menționez faptul că pe viitor ne vom îndeplini toate atribuțiile cu același profesionalism și devotament pentru cetățeni și comunitate și vom asigura cel mai mic timp de răspuns. De asemenea, tot astăzi au fost prezentate și activitățile pompierilor hunedoreni organizate la DEVA cu ocazia Zilei Informării Preventive Marți 13. La nivel național, cred că deja suntem familiarizați cu campania de Marți 13, în fiecare zi de marți care pică în data de 13, în vederea prevenirii ghinionului, este declarată Ziua Națională a Informării Preventive. Bineînțeles că și la nivelul județului Hunedoara, în municipiul Deva, avem organizat un punct de informare preventivă chiar aici în Piața Unirii, unde vizitatorii pot să se familiarizeze cu tehnica de intervenție, cu echipamente, dispozitive și materiale de lucru ale Inspectoratului pentru Situații de Urgență. Așteptăm toți devenii și toți locuitorii județului, în număr cât mai mare, la punctul de informare al Inspectoratului pentru Situații de Urgență, Iancu de Hunedoara, al județului Hunedoara. Sărbătorită sub sloganul Preveniți ghinionul, având ca logo pisica neagră, Ziua Informării Preventive este marcată de inspectoratele pentru situații de urgență printr-o serie de activități pentru a atrage atenția asupra ușurinței cu care putem să prevenim, să înlăturăm acele elemente numite deseori de noi ghinion.